Bună dimineața! Ce faceți? Am muncă foarte bine. Eu tot la muncă. Merge, da. Este muncă. Este așa? Este muncă și... Asta e bine, mai muncă, de muncă ai și bani. Da, am salariu minim pe economie. Ori ca și voi. Da. Toată lumea un loc salariu. Toată lumea e la fel. Da. Avem și noi un șef acolo care ne... Un covic, atâta mea zi. Asta, doi. Ce faci, mă? Dimineața, bună dimineața! Dimineața, ia uite, ce faci, mă, prietenul meu? N-ai mai venit din muncă la mult? Din mult, da? Voi ce mai faci? Eu sunt la muncă, mă duc. Dar ce faceți aici? Pâine. Pâine. Am face și pâine acum? Da. N-am știut să faci și pâine. Faceți pâine la tavă? La tavă, plezit. Și plezit. Și cât costă o pâine? 2,50 lei, 3 lei. Bine, 50 eu. Te duci la muncă? Da. Bravo. Eu plec cu șoferul de la Eco. Da, fratele tău? E și el cu presa. Mai mergi presa? Da. Nu Nu. mai mergi presa. Nu mai merge. Și să mai merge. Mai știa și noi ziarul. Da. Acum... Adică, poftim? Până la cum lucrezi? Cum? Până la ce oră lucrezi? Până la ora 4. Da, până la 4. E dimineața de la 7 la 4. 8 ore. Ce faci, mă? Nu, selectez. Sortez. Sortezi? Da. Să vă întreb ceva. Și Eco angajează. Am angajat un băiat nou. Da? Da, am angajat, da. Pentru sortare, adică sortez dozile cu peturile astea care le ducem la reciclat. Da. Le reciclează prin fabrică. Bine, mă, Ionuț. Deci ne ține de treabă că... Azi e bine. Îți ții treaba acolo. Da, Trebuie să fii greu, da. că n-ai de muncă, că n-ai bani. N-ai bani, n-ai ce să-ți plătești. Păi da. Sau... Hai. Da, mă.